astăzi probabil se datorează și lipsei de comunicări, măcar dacă ne-ar fi anunțat, pe mine m-a anunțat vineri dimineață, eram în autobuz, mergeam la școală. N-am reușit să fac prea multe, pentru că am chemat părinții elevilor de la Giulio Cezare să vină astăzi aici. Nu reușesc, ei lucrează, au ore, știți cum merg, și nu reușesc să vină. Măcar dacă ar fi din timp să ne anunțe și să ne coalizeze, să colaborăm. Deci să fie o comunicare așa mai strânsă, să știm din timp și eu îl ajut din toate punctele de vedere. Așa că dacă aveți pe acasă familii, prieteni care vor să vină la curs, să vină la cursul de română la Giulio Cezare, că e miercurea de la 4:30, la 6:30, la 16:30, la 18:30. Așa, este foarte important să ne păstrăm rădăcinile, să nu ne uităm identitatea, pentru că dacă nu știi cine ești, nu știi de unde ești nimeni. Mulțumesc! Dar, din păcate, școlile care au aderat la acest proiect aveau doar 3 înscriși în toată școala. După cum se știe, un minim de înscriși trebuie să fie numai de 15 elevi. În schimb, am reușit la școala din Trebăsele Grele. Cei din Mestre, din păcate, nu sunt foarte curioși. Diale Sonar nu prea au avut succes propunerea. Dar adresat doar copiilor români sau... Nu. Bineînțeles, cursul este primul rând pentru copiii de naționalitate română. Exact, da. Vorbitori de limba română din Republica Moldova, Ucraina, Basarabia sau România. Sunt acceptați toți ceilalți, bineînțeles, doar că... Poate nici nu știu mult. Nu, deci, cursul se adresează elevilor români și moldoveni, dar pot veni în constituirea grupei și alții elevi de altă naționalitate. În constituirea grupei, deci nu în formarea ei, în constituirea ei, baza să fie români sau moldoveni, iar eu am la Giulio Cezare 5 elevi de clasa 8, cum ar veni, aici, pentru că aici sunt 5 clase de primar, 3 de gimnaziu și 5 de liceu, am 5 eleve italiene, care vin acum și le place frecvența. Sigur că da, eu de primar cu copiii la școală am realizat mărțișoare din hârtie, din carton foarte frumoase, le-a plăcut foarte mult. Sunt mulți dintre ei care vorbesc limba română mai stârcit, așa cum avem tendința și noi ceilalți, pentru că, bineînțeles, probabil toți știm, ne dăm seama, mintea omului încearcă să aleagă de fiecare dată construcțiile cele mai simple în vorbire ca atare, este inevitabil. Da, sigur că da, cele care vin folosi construcțiile cele mai simple și cele care vin folosite cel mai des. Tendința noastră asta este, din păcate. Copiii, și eu am copii mixti, din familii mixte, e destul de greu pentru că nu vorbesc, înțeleg puțin, dar nu vorbesc. Mă bucur oricum de prezența lor la școală, cei mici sunt numeroși, foarte numeroși și sunt încântați atât părinții cât și ei, copiii, să participe la acest curs. Eu sper în viitor să fie mult mai mulți. Un impediment de care m-am lovit eu sunt autoritățile, poate e mult spus, conducerea școlii. Nu se implică și nu au spații, nu vor, sunt destul de închiși. Cel puțin la Noale, eu locuiesc la Noale, este o comunitate destul de mare de români, sunt peste 30 de copii care frecventează școala, Institutul Confesiv din Noale. În schimb, am întâlnit dificultăți, n-am avut sală, încercăm să facem cu ei
implicat în anumite Cred că e proiecte. important să nu ne lăsăm demoralizați. Da, sigur că da, sigur. O să încercăm să nu ne lăsăm celelalte. Eu sunt foarte încântată de propunerea, de ideea de a avea posibilitatea de a merge la un teatru în limba română. Am putea chiar implica, adică actori, să-i punem pe cei mici. Sunt convinsă că am reușit, pentru că lor le place. Tot ce e vesel, tot ce vine în mijlocul atenției, atrage atenția asupra lor, pentru ei este o idee Da, extraordinară. noi chiar discutam cu Alex, actorii ar putea să țină micro-workshop-uri cu copiii. Da, da. Să învețe câteva noțiuni de bază din teatru, din Sigur, artul da, actorului. Deci se pot dezvolta multe. Se pot dezvolta, se poate face și pentru Asta pentru copii. că am înțeles că ar sta mai mulți actori aici, Da, de marți până Da, marți. da. Și atunci s-ar putea găsi și alte în timpul zilelor. Da. Bineînțeles, ar trebui, nu știu cum zicea și... Ar trebui să-l punem pe Alex să puiască ideea așa și noi să vedem cum le punem în practică. Ar trebui, dar cum zicea și doamna Cristina, că suntem prea... Adică ar trebui să folosim mai multe mijloace de informare. Așa este, da. Pentru a putea participa și a da posibilitatea mai multor persoane să participe la întâlnirile culturale, la tot ce ne reprezintă. Eu sunt prietenă cu domnul Alex și pe Facebook, ne cunoaștem de acolo, ne-am cunoscut tot prin intermediul unui eveniment organizat de dânsul. Ca atare, da, ar trebui să ne gândim la alte și alte mijloace, nu doar prin intermediul web-ului. Pentru că Sigur, nu toți au acces da, la nu internet toți sau... au și nu sunt foarte îndemânate sau nu prea este timp pentru așa ceva. Sigur că da. Eu le aștept și vă doresc, și doresc să se realizeze cât de repede și cât mai bine, cu mai mulți, să vedem cât mai mulți români implicați. Să dea Dumnezeu. Bine, domnul Cezare. O precizare că noi am decis să organizăm evenimentul de astăzi cu 7 zile în urmă. Deci a fost în primul rând, am avut timp să comunicăm foarte mult cu afișe și cu alte treburi. Aș vrea să provoc la o luare de poziție și pe doamna Eugenia, care este președinta Asociației Dacia, care ne-a ajutat și care și pot să spun că doamna este și un om de teatru, pentru că specialitatea este care este. Să nu vorbiți specialitate, nu contează. Vreau să spun că afară e frumos. E un mart și nu pot concepe altfel decât două drept, două mărțișoare, care sunt ca două planete luminare, de la care primăvara începe. Vă felicit pe toți din suflet cu acest început de primăvară și fie ca să vă poarte în suflet noi schimbări, împliniri sufletești, realizări și numai bucurii alături de cei dragi cât mai des, căci suntem toți departe, duși de acasă și păstrăm în suflet un dor care nu are traducere. Putem să-i spunem nostalgie, putem să-i spunem în alt mod, dar dorul este dor. Multe amprente lasă dorul în sufletele noastre. Recent am participat la o activitate, Limba, Mama, Pământ, o sărbătoare internațională a limbii materne, unde am fost reprezentanți a mai multor naționalități. Și mai departe vreau să spun limba, tradiții, folclor, obiceiuri. Sunt niște piloni, niște criterii care ne caracterizează și ne mențin ca neam. Teatru, cântecul, poezia sunt genurile de artă prin care noi putem să ne exprimăm frumosul și ne vedem de unde venim.
Ar fi multe lucruri frumoase și interesante și plăcute de vorbit și de menționat astăzi. Acest gen mi-a plăcut și cred că plăcerea aceasta voi pleca mulți ani înainte. Plăcere și de cântec și de poezie. Dacă diferite concerte, diferite sărbători, noi le petrecem împreună cu artiști veniți din țară, cu artiști care sunt aici în localitate, genul teatrului, îl avem mai puțin, nu să zic mai puțin, chiar puțin. Am fost prezentă la spectacolele care au fost recitalul Eminescu tradus și în italiană, vă spun, am participat și noi. Am plâns împreună și cu actorii și cu spectatorii, atât români cât și italieni, pentru că